Mulți mă întreabă ce înseamnă să ai credința întreagă, când religii te îndeamnă să neci spiritul în teamă. Și multe culte-s făcute din lucruri mărunte, unde fiecare e o punte, dar ne pierdem în amănunte. Că mult ocult în lume, sub un scut de nume, face surd omutul în suflet. Eu sunt născut din dune de tune, ce pune drept urmele în tunel, surlele în turle, sătul de turmele surde, la urlete turde ca dumele slute ale curvelor curde. Tot mă întreb cum de decurge așa prost acest drum ce ne duce spre cruce și aduce glozie eretică, fără os estetică, de emoție și etică în glozie sceptică. Îi cer pică, îi cer frică, cerșită de la cel ce pică, ce despică tot ce împiedică, împredică și implică manipulare prin pătrundere intrigantă în societăți umane cu răspundere limitată. Când sufocăm scânteia divină din pildă, trăind în derivă lumina aceea de plină declină. Dar eu fac abstract de tot ce mă înconjoară, ap să mă încarc când intru în contact cu liniștea interioară. Văd miriștea în timp de vară și deși nu mă încred în islam, unesc ambele palme calm ieșind din vacarm. Că în esență e interdependența, doar în speță căutăm clemența într-o entitate terță.